Ce faci, Fabio? Unde pleci? Ei, dar ia vin și a mingea, hai! Hai, joacă fotbal cu ea, hai, aruncă-o! Dă-i gol, dă-i gol! Cu piciorul, Fabio, nu cu mâna! Ia uite-te la mama! Ce becă! Cucu! Ce faci, iubirea? Nu? Vrezi? Du-te tu! Îți place să fii filmat? Cine râde la mama? Cine râde? Nu vezi poze. Las că ai să vezi acasă. Nu vezi poze. Hai, du-te, joacă-te, Fabio, du-te, joacă-te, hai. Au, pune înapoi în cap, hai, pune-o șmecher, cum o pui tu șmecher, cum? Cum o pui tu șmecher, hai, pune-o șmecher. Și uite-te la mami încoace, hai. Așa, măi, cine-i șmecher la mama, cine? Hai, scoate din buruiene. Cucu! Cine acolo? Râzi? Du-te! Așa să termin bateria. Cicea! Ia, oleu! Cine râde? Ai jucării acolo, așa, joacă-te cu ele, așa. Așa, bravo, ți-o găsit băiețelul acolo de joacă. Hai, jucăriele, mamă, jucăriele. Cine râde la cameră? Cine? Hai, du-te după minge. Hai, ia-o tu înainte, da? Ia-o înainte, încolo.